Bine v-am găsit la primul meu episod de Roblox Dolph. N-am mai jucat Dolph, cred că de vreo 3-4 luni. Și nu aș de că am mai jucat tare mult, foarte tare. Pentru că la 150 de abonați, în luna următoare, dacă facem 150 de abonați, dăm un giveaway, un cont de Brawl Stars. Dacă vreți, am postat videoclip cu contul când am jucat. Am făcut 23k curând, adică de curând, și am 54 de brawleri. Pentru cei care n-au cont, ar fi foarte bine. Dacă nu mai am conturi și mai mici, de 7k, tot bun. Și după cum ziceam, acum să revenim la joc, suntem la camera 5 și cum ziceam, n-am mai jucat Dolph de foarte mult timp, deci dacă mor, să știți că nu e vina mea. Ai ceva, Anita? Aici. Uite, vedeți, eu știu unde e maneta. Fix la ea m-am dus. Vedeți? Să spuneți dacă de muzica pe când dai sau nu. Pentru că nu știu, am pus muzică. Am la O. Nu știu. O lanternă. Brichetă. Dulapul. Dacă mai vreți episoade de Roblox, scrieți în comentarii, o să fac și cu alte jocuri. Mai ales cu Dolph, tot mi-a apărut trailerul, am aflat de la un prieten, am căutat și o să mă uit, dar nu știu dacă trailerul exact e așa cum l-am văzut eu, dar o să-i spun să mi-l trimită. Să văd dacă lasă normal sau tare de tot. E pentru că vede că îți recomandă și la început de joc. Și îți auzi, adică lași, nu, adică asta, pur și simplu, ai nevoie de sonorul de stare. Da, deci după cum vedeți, cred că am zis de 2 ori, la camera 14. Mamă, ce panică! Nu știu cum se vedea, voi de la mine nu pe așa am ținut. Nu m-am văzut când a lucrat lumina de... my god. Camera de litru, dacă e mai ales, dacă e singur. O să mă joc și cu prietenii, dacă vreți. Vitamine. Cu prietenii o să mă joc dacă vreți voi.
poate terminăm Doors. Pentru mine va fi prima dată dacă termin Doors. Niciodată n-am terminat Doors. Dar să-mi duc. Găsiți încheia, nu mai trebuie să mă duc. Dacă nu știu, oh my god, era la fezarea. Hai că eu mai aveam sertarele pagine deschise. Nu contează că au fost așa puțin bănuți, măcar, am fost, adică totuși. Direct. Mama, sunt curios dacă trec de sec. Nu știu. Când am trecut de sec, nu m-am mai jucat de mult și nu știu dacă o să pot să trec de sec. Mă duc direct chiar dacă am brichetat. Urmează camere cu fare. Am un lockpick sau speraclu, cum îi zice pe română. Îmi am doar să dat pe română. Și da, știu că eu nu mi-a dat pentru speraclu, numai că nu vreau să-i folosesc, poate nu găsesc cheia, poate nu știu. Deci gândeam, poate nu găsesc cheia, poate nu vreau să-l... Poate nu vreau să-l folosesc acum, să-l denosesc, dar într-o cameră în care nu găsesc cheia, sau mi-e sină, folosesc speracul. Am bani pentru un crucifix. Dacă de asta am de găsit crucifix, asta ar fi foarte bine. Cred că o să mai băgăm un mes de dor, dacă nu știu. Acesta va fi primul episod de doar. Uite, le-am chelat anterior. O să mai facem dacă nu vă place, dacă nu vă place. Înțeleg, am canal mic, dar dacă nu vă place, nu mai fac pe. Nu înțeleg. Bun să simplu, nu are sens. A venit ochiul ăla de gelat, numai că n-am putut să trec. Deci n-am putut. Era ochiul, de exemplu, că vine și raș. Nu înțeleg, doar să-l acum. Nici la figure nu pot să ajung. O să dau exit. O să revin cu alt joc.
pe doar n-am jucat. O să mai încercăm, revin cu alt joc. Am revenit cu un joc fiind de color oară. Da. Save zone. O să mă duc după el. Am scăpat, nu vine să cred. Dificil. Joc. Un joc destul de dificil și trebuie să găsesc 13 pensule. Am mai găsit una. Trebuie să stau pe culoarea roșu. Am ajuns undeva. Am văzut și vorbeam aici. Too easy. Oh my god! Ce greu este! Și? O pensulă. A, verde și roșu. Sunt portocaliu. Cineva a murit. Să mă risc, să nu mă risc. Yellow. O să-mi iau după ăsta.
Da. Ce trebuie să... Mamă. Emoții. Mamă, e greu. Cât de ușor ar părea, e mai greu. Nu vine pe acolo, este monstrul ăla. Aici am fost. Aici am fost. Ce-am în față? După barca asta. Oh my god. E creepy. Și tare în același timp. A fost puțin dintre reclamă, vă rog scuzați reclama. Mamă. Are mult mai greu. Nu este, nu văd. Oh! Dar cum să mă duc acolo? Yellow, yellow. Blue, blue. Eu sunt ceva. Unde e yellow, yellow? Am nevoie de yellow. Au. Pare foarte greu. Nu că pare, este. Deci o cale. Aici. Oh my god, și... Mamă! Cum e acesta?
Oh my god! Cât de greu poate să fie acesta! Nu vă imaginați! Este foarte greu. Le lasă și cad. Greu. Grijă, am foarte mare grijă, m-am ales aici. Păi și unde trebuie să ajung? Mai. Acolo. Tocmai acolo. Nu, nu, nu. Oh my god. Nu, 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 nu. Oh my god, toată munca mea. Nu, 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 mamă. O să revin acolo sus, deci vă las, revin când voi fi acolo sus. Deci cum vedeți am ajuns aici sus, am luat pensula și vopseaua verde. Nu, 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 nu. Oh my god! Și... Și... Mama, era să mor! Acum trebuie să fug. Că vine monstrul după mine. Vine monstrul ăla mare după mine. Monstrul după mine. Fug. Cum mă țin picioarele. E greu, oamenilor, bun. Credeți-mă, pare atât de ușor, numai că e atât de greu. Oh my god. Uite aici. Aha, culoarea aceasta și aici trebuie să fac. Oh, e ceva. Operando poquito, poquito. Am timp să trec, dar unde... O să revin la 12 din 13 pensuri. Până atunci, urați-mi